Așa, afară. Bun, bloc. Deci, iară mă repet. Cei care vreți să fiți pe aici, nume, profil, poză. Restul nu o să vedeți nimic. Vă spun concluzia de final, că nu pierde energia cu usere. Accept să-mi construiesc o siguranță interioară și o încredere în mine pentru a putea să reiau controlul cu lumea din jurul meu. Chiar dacă există un anumit risc decât să fac acest pas, să fiu deschis spre ceilalți. Viața este compusă din provocări. Privesc toate visele, toate proiectele pe care mi este imposibil să le realizez și accept să renasc în mine însumi, să mă întorc la viața mea. Știu că voi avea întotdeauna sprijinul și ajutorul necesar. Nu mă mai critic. Știu că sunt diferit, unic, am talente prețioase și am toată libertatea necesară pentru a cultiva o siguranță. Deci, concluzia, bună seara!